dum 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 dum. Până la dalba primăvară, dum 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 dum. Rămân munți fără ciopoară, hai na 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 na. Rămân stâni fără stăpâni, bătătură fără câini. Hai la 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 la. Încetinați-mă, dum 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 dum. O rămâne străinați-mă, dum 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 dum. Că de mâine, de poi mâine, dum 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 dum. Muntele pustiu rămâne, hai nai nai na nai na. Poate iară va otăvi, că eu nu-i mai căluși. Hai la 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 la. Dum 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 dum. O pus-o babu pe coastă, dum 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 dum. Cine o mai mătura, dum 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 dum. Că-i plecată băcița, hai nai nai na nai na. Vântul când o șuiera, ori mieluța cu coada. Hai la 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 la. Vântul când o șuiera, ori merul